Salutare, aici Robert de la Dubitarii Motocicliști și astăzi o să vorbim despre aerul condiționat portabil de la cei de la Bauge RV. Este o companie americană și avem în fața noastră aici un aer condiționat de 3500 BTU, lucrează la 220 de volți. Ei spun că are un consum de 400 de W și răcește până la 16 grade ca și funcție. Are tot felul de variante de folosire, se poate folosi unitatea ori în încăperea în care ești tu, într-un cort, într-o mașină, într-o mică căbănuță și scoți tubulatura cu aer cald afară, sau îl muți pe el afară și tubulatura cu aer rece ți-o introduci ție în cort, în mașină, în dubiță, în autorulotă, în rulotă, unde vrei tu să folosești. Mi se pare foarte, foarte faină, are 15 kg, echivalentul, să spunem așa, unei stații de curent medii portabile. Are tot felul de funcții faine, are de exemplu aerul condiționat, are dezumidificator, moment în care trebuie să folosim acest furtunaș conectat aici la o țâțuță din aia mică de scurgere. Are funcția sleep, funcția de noapte, în momentul în care el își face un mod așa mai silențios și cu un consum redus. Are modul rachetă, în momentul în care activăm racheta, atunci merge în capacitate maximă să răcească cât de repede posibil, și are modul ventilator, doar să miște aerul. Are și o funcție de temporizator cu timer, poate vrei să-l pui să se stingă într-o oră sau două ca să adormi tu liniștit pe răcoare, după care el să decupleze. Da, mi se pare foarte, foarte drăguță treaba. Vine aici cu un tub, vine cu un adaptor de plastic care se poate pune în oricare din părți. Noi, înainte să ajungem în faza asta cu el, Iasmina i-a făcut un scurt unboxing. Acum vă las cadre să vedeți cum a venit ambalat în cutia în care a venit el, cutia lui de transport. Vedem că este bine ambalat, foarte bine protejat de șocuri. L-am scos frumos din cutie, puteți vedea și accesoriile pe care vi le-am prezentat și eu mai înainte, acel tub flexibil care poate fi conectat ori într-o parte, ori în alta, acel plastic de conectare care tot așa vine ori pe o parte, ori pe alta, respectiv acel furtun de silicon și cartea lui, manualul de instrucțiuni. Astăzi este o zi de început de mai, data de 5 mai, și aici în Arad, România, se anunță cea mai călduroasă zi din an, aproximativ 28-29 de grade. Momentan deja sunt 24 afară, chiar este cald. Dubița am lăsat-o să se încingă în soare, avem 29 de grade deja înăuntru. O să facem, sper eu, câteva teste, încă nu l-am pornit, deci față de voi acum o să facem prima pornire. O să vedem exact cum lucrează, cum răcește. Eu, având acel mic termometru cu senzor, o să încerc să văd cum suflă, o să punem senzorul în față la partea rece, o să vedem ce căldură scoatem partea cealaltă. Eu m-am uitat la câteva review-uri pe internet, are acel sunet caracteristic, clasic de compresor, de climă. Deci în momentul în care pornește, face cel ca la frigiderele pe compresor și așa mai departe. Deci probabil că să dormiți cu el la cap sau poate în cort sau undeva, nu știu dacă e neapărat indicat. Cel mai bine ar fi el scos undeva, poate chiar afară, de exemplu dacă aveți un loc unde campați și de obicei o parte tot timpul este cu umbră, puteți pune dispozitivul în umbră și cu tubul cumva să vă trageți frigul înăuntru. Și pentru noi este prima oară când folosim un asemenea dispozitiv. Nu am avut, nu știm exact cum o să se comporte la noi în turele noastre. Noi nu știm exact ce o să facem anul ăsta, dacă plecăm iară în plină vară spre nord, atunci teoretic nu o să avem nevoie de climă, sau în cazul în care nu reușim să plecăm, nu o să ne permită bugetul, timpul și așa, poate să stăm mai pe zona noastră și atunci o să prindem călduri mari și probabil o să ne fie de mare, mare ajutor. Dar scopul acestui video este să vă prezentăm acest dispozitiv, să vă anunțăm că cei de la Bauge RV sunt ultima firmă cu care avem un program și un parteneriat de afiliere.
Asta înseamnă că o să venim spre voi și cu un cod de reducere, cod pe care îl găsiți în descrierea clipului, lângă linkul de afiliere. O să vă îndemn să intrați la ei pe site, să intrați prin linkul nostru de afiliere, cel găsit în descriere, și să vedeți câte produse faine au. Eu vă spun sincer că vreau să pun mâna pe încălzitorul lor de apă, pe butelie de gaz. E ceva fenomenal, dar din păcate momentan au spus că nu poate să mi-l trimită pentru test, dar îl găsiți pe stoc în depozitul din Germania. Vă las link și spre ăla, chiar dacă nu am reușit să îl am la test și să-i fac un clip. Sunt fer convins că o să ajute mulți călători pe drumuri care au nevoie să facă un duș fierbinte, care au nevoie să spele anumite, poate, vase după un grătar, chestii unse, și ai nevoie de apă caldă instant. Noi ne dorim de mult un încălzitor din ăla, dar, cum spun, aștept momentul să îmi poată fi trimis la test. Până atunci, eu zic să începem să îl conectăm la curent. Acest dispozitiv, după cum vă spuneam, funcționează doar la 220 de volți la priză. Indicat ar fi să aveți o stație de curent ceva mai mare, mai capabilă, eu zic undeva la un 2 kW, sau dacă aveți instalația voastră electrică cu un invertor și cu o baterie mai mare, de o capacitate mai mare de stocare. În cazul nostru noi avem o baterie de 314 A, aia vine 4 kW. Avem un invertor de 2000 de W, după cum spuneam, maximul lui este undeva la vreo 500 de W când merge în turbo. O să facem teste, dar poate să funcționeze și la 300 și ceva de W, 400. O variantă foarte bună este să aveți panouri solare, pentru că este logic, îl veți folosi când este foarte cald, adică soarele este puternic, și dacă aveți niște panouri solare ori pe mașină, ori din alea pliabile, de 200, 400, 600 de W, ar fi perfect, pentru că ar duce din start, din soare, consumul lui ar fi compensat. Hai să-l conectăm, să-l pornim. O să vedeți că are și o aplicație pe telefon unde putem face niște reglaje și monitoriza lucrurile. Eu zic să ne apucăm de treabă, să-l băgăm la curent. L-am băgat în priză. Înainte să-l pornesc oficial, am vrut să văd dacă mă apare pe aplicație, vedeți și voi aici, dacă mă apare dispozitivul. Am descărcat direct de aici, de pe codul QR, sau puteți descărca, bineînțeles, și de pe magazin Play sau App Store, în funcție de ce telefon aveți. Eu am Android și îmi apare PC35, asta este modelul, și dăm Connect. Așa, New Equipment, așa, Learn, așa, la. Bun, skip. Și atunci îl avem așa online, uite, dăm pe el, s-a conectat automat prin Bluetooth. Ne apare că este setat pe 25 de grade. E un pic greu să lucrez în soare și să poți și filma și prezenta. Este pus pe modul cool. Și acum hai să-i dăm butonul de power. A pornit. A pornit compresorul. Avem aici și o notiță care ne spune că să nu ne speriem în momentul în care pornește compresorul, că face un mic trepidat. Ce vreau să vă spun? Că suflă rece instant. Ei ne spune aici că poate să dureze aproximativ 5 minute până lucrează el. Ventilația momentan este pe high. Vai, ce rece suflă! Vreau să vin cu termometru să vă arăt. Și este setat pe 25 de grade. Hai să vedem consumul acum când a pornit în maxim. Mă duc să văd pe EcoFlow. Momentan consumul este de 480 de W, pentru că a pornit în maxim. Hai să dăm ventilația pe low din aplicație. Băi, fraților, ce rece îi! Îl lăsăm un pic să funcționeze, după care o să îl mutăm în mașină. Vai, ce rece-i! Hai să-l dăm pe o temperatură mai mică. Uite, el e pe 25, hai să-l punem pe 20, de exemplu. Da, efectiv simt diferența și au trecut 3 secunde și simt diferența de temperatură. Bun, oprim un pic filmarea, mă duc să iau termometru
și vreau să vă arăt, să pun senzorul aici să vedem câte grade se fac. Iasmina are acum în mână termometru cu senzorul aferent. După cum putem vedea, aici e senzorul și ne arată 29 de grade. Hai te rog în spatele aparatului. Ăsta este spatele aparatului unde ne suflă căldura. Deci dacă avem dispozitivul în interior, cuplăm aici tubul și ne scoatem căldura afară, pune te rog frumos senzorul acolo la ieșire, sus, la ăla galben, acolo, și să vedem câte grade suflă acolo. Putem vedea cum crește temperatura. Asta este aerul pe care el îl elimină și mai așteptăm să vedem până la ce temperatură ajunge. De asta vă zic că este foarte important cum folosiți aparatul. Dacă îl folosiți în interior, în locația unde stați voi, este evident că nu puteți lăsa și tubulatura de aer rece și cel de aer cald în același loc, pentru că n-ați făcut nimic. Pe o parte vă suflă, uite, 45 de grade și dincolo 18. Deci cam acolo, cam 44 de grade, 43-44 suflă pe căldură. Uite, 44. Bun. Acum ne mutăm la partea rece. O să te rog să lași senzorul acolo și să vedem cum scade. Vedem că senzorul este pus chiar la ieșire, nu-l pune chiar așa înăuntru, uite, pune-l undeva la ieșire și vedem temperatura cum scade. El este setat acum să răcească la 20 de grade, dar este evident, ca să-ți răcească ție încăperea la 20 de grade, el trebuie să sufle mult mai rece. Și putem vedea că deja este la 13 grade și tot scade. Deci nu este setat pe minim, nu este setat pe turbo. O să vreau să văd la cât se stabilizează. 11 grade și tot scade. Hai să-l dăm pe minim, mai dăm pe minus. O dată. Întâi cu un fel de touchscreen, am vrut să apăs. Este setat pe minim, nu cred că vedeți că flicăre ecranul, dar este pe 16 grade setat. Și temperatura pe care el o scoate în momentul de față, 9 grade. Și scade. Și este pe ventilația mică. Hai să urcăm ventilația pe mediu. 8 grade. Deci nu poate să spună nimeni că nu răcește. Wow! Eu sincer vă spun că sunt impresionat. E rece. Deci efectiv dacă ții mâna aici deja simt la oase că mi-e rece. 8 grade. Deci 8 grade scoate pe minim la 16 grade. Vă spuneam mai înainte că am un consum de 470. Mă scuzați, este eroarea mea. El are un consum de 370 de W. Eu am crezut aici că îmi compensează. Aveam mai înainte conectat, o să vă arăt acum. Eu încărcam cu 100 de W și am crezut că 378-380 e compensarea, adică acel 100 credeam că este scăzut automat de aici. Acum se poate vedea că o să-mi cupleze încărcarea cu 100 de W. În 3, 2, 1 se stabilizează. Da, vedem așa. 99, 100 de W. Consumul climei tot 371 a rămas. Deci ăsta este consumul lui. 370 de W, treapta medie de ventilație și pe 16 grade. Dacă aveți un panou de 400 de W pliabil pe care îl puteți pune cu fața la soare perfect, în condiții optime puteți scoate undeva la 300-320 de W cu siguranță, deci aproape că puteți să folosiți clima strict din energia solară. Deja funcționează de câteva minute bune. Vreau să-l iau și să îl bag înăuntru mașină, să închidem ușa, să facem setup-ul cu tubulatura și să vedem cum funcționează înăuntru. Tubul se montează înfiletându-l cumva invers, ca și pe deșurubare, că el are două urechi și ăsta are acest striaț și cumva se înfiletează în el. Cam asta e cu tubul, după care se poate foarte fain, uite, extinde
Hai să-l extindem de aici de la bază. Superb. Îl montăm. Da, îl montăm pe partea de aerisire, unde scoate aerul fierbinte. Și acum îi dăm o formă, cumva, să îl scoatem în cabină. Asta puteți să-l scoateți ori pe geam, puteți lăsa geamul un pic întredeschis, ceea ce o să fac și eu. Mă duc la partea șoferului și îmi scot aerul cald afară. Zici, bă, fraților, cu ăsta iarna puteți încălzi dacă aveți. Deci, bă, ce cald suflă, zici că e încălzitorul pe motorină dat pe căldură. Bun, pun contactul, las jos geamul, opresc radio și pun gura tubulaturii, uite aici. Uite așa. Și închid un pic. Bun. Bineînțeles că aici unii am văzut că pot să-și facă la imprimare 3D tot felul de plastice și eventual vă faceți direct sistemul. Bun. Eu o să ies acum pe dincolo, închidem ușile, închidem tot și mergem un pic în spate să vedem cum se răcorește. Evident, în momentul în care stați cu mașina în soare, vă puneți parasolar în geam și așa mai departe, să nu se facă ai saună. Dar în cazul meu acum nu-i pus nimic, efectiv se încinge mașina. Iasmina deja savurează răcoarea, îi suflă în plete. Acum vă arăt aici ștuțul ăla de gumă, unde vă spuneam că vine furtunul pentru condens, ori pentru dezumidificare, ori cred, nu 100%, dar posibil că își face condens și în momentul în care merge clima, dar nu 100%. Dar cel mai bine e să aveți conectat furtunul și să nu aveți surprize, să fie într-un mic recipient pus undeva în caz de curge apă, condensul să fie în regulă. Am activat modul turbo, tot așa 16 grade și suflă foarte tare. Acum începe deja să se simte că se răcește aici. Și au trecut vreo 6 minute. Au trecut vreo 20 de minute bune de când am dat drumul la aparatura aici înăuntru. Tot încercăm să găsim variantele bune. În momentul de față, cum e acum, nu mi se pare că are un randament foarte bun. În primul rând, toate cele 3 geamuri sunt soare, deci am cumva saună în mașină. Tubulatura asta se încinge destul de tare, deci e cumva tot înăuntru. Asta e foarte cald, ce l-am scos eu afară. Și am mai făcut o chestie. Am băgat înapoi senzorul aici, să vedem cum v-am arătat afară, cum arăta 8 grade. Dar acum în interior, sub, uite, 13,7, 14 grade, nu am mai reușit să obțin aerul rece de aici. Ceea ce e un pic ciudat, afară aveam 8 grade și aici am 13,6. Consumul afară, vă spuneam, 370, acum e 420 de wați. Și momentan este pe minim. Este setat pe 16 grade, dar și pe ventilația minimă, pe F1. Avem F1, avem F2 și F3. Asta e cel mai tare și l-am lăsat pe normal, am decuplat turbo. Acum e ventilația maximă, acum se turează. El suflă rece, se simte că e rece. Doar că având căldură din toate direcțiile în mașină, se pare că trebuie făcute teste, de asta zic. Am mai dat o dată pe modul turbo. Acum simțim că plimbă aerul rece prin mașină, dar uitați, pe turbo trece puțin de 500 de W. E setată racheta, 16 grade, ventilație maximă, suflă foarte tare. Și cu cât ventilația este mai puternică, uite, gradele nu sunt mai chiar așa joase. Da, mi se pare că cel mai bun randament e cumva pe minim ca și ventilație și atunci ai cel mai rece. Dar și la mașină, de fapt, e așa, cu cât dai ventilația mai tare, ți se pare că nu e mai atât de rece pentru că dispersează cumva tot frigul ăla. Dar oricum, uite-te, în maxim suflă 21 de grade.
22 de grade suflă aerul în toată duba. Deci în momentul în care vreți să aveți răcoare, trebuie neapărat acoperite geamurile, să nu fie saună înăuntru din cauza geamurilor. Și cam asta este. Eu ce vreau să mai fac totuși un test e să scot clima pe banchetă sau chiar afară cumva și doar să las tubulatura de aer rece înăuntru. Pentru că mie aici, v-am spus acum, mie aici e o hotă, e o chestie foarte caldă. Asta în mod normal n-ar trebui să fie în încăperea în care ești. L-am scos afară, am să fac un test și așa. O să închid ușa cât pot până pe tubulatură și vreau să-l las pe el afară. Ideea e că el aici scoate o căldură mare, foarte mare, v-am zis 40 și ceva, 45-47 de grade. Și aici e foarte cald. Asta dacă rămâne cumva înăuntru, v-am zis, tot tubul ăla se încinge. Acum, în momentul de față, e setat pe 16 grade și ventilație maximă, tot așa consum 380, ceva de genul. Am observat că dacă la un moment dat îi dai turbo, se face cam 500 de W, dar dacă îl pui înapoi, de exemplu, pe minim, nu a scăzut înapoi la 380, a rămas tot acolo la 500. Nu știu exact încă cum funcționează, asta o să vreau să las cam așa. Nu știu exact momentan care e cea mai bună opțiune, dar ideea e că rece suflă. Deci ați văzut, când am făcut primele teste afară, sufla 8-9 grade, după aia l-am băgat în interior și îmi sufla cam 13 grade. Nu este neapărat să fie folosit off-grid cu panouri solare și cu stații de curent sau baterii LiFePO4. Bineînțeles că poate fi folosit și în campinguri unde poate aveți curent, aveți poate nelimitat sau aveți cu fise și puteți băga câțiva euro sau aveți parcări din alea verzi, cum mai folosim și noi prin Slovenia, Austria, Germania. Se găsesc acele parcări pe Park4Night. Sunt parcări gratuite și costă aproximativ 50 de eurocenți 1 kW. Deci ar merge cam 3 ore, 2 ore jumate, 3 ore cu 50 de cenți, cu 2 lei, cu 3 lei. Așa este acum cu tubul băgat, bineînțeles cu ușa deschisă nu este foarte ok. Chiar e cald afară, aici avem în soare 33 de grade. Aici se simte că suflă rece, uite, momentan în mașină ne arată 30 de grade. Hai să-l punem iară undeva aici jos și punem aici să vedem cât se face. Deci putem vedea clar că răcește. Da, aici e senzorul, îl vedeți, chiar la gura ieșirii. Și jos am termometru, uite, l-am pus de câteva secunde și uite cum scad gradele. Deci el suflă aer rece. Din punct de vedere tehnic este ok, doar că trebuie găsit o combinație, v-am spus, de protejarea mașinii, de pus chestiile alea în geam să nu se facă saună, partea cu emisiile alea de căldură. Deci cel mai probabil, din punctul meu de vedere, este ca aparatul să fie afară și doar tubulatura cu aerul rece să fie băgată în interior, fie în dubiță, fie în cort, fie în autorulotă sau unde aveți nevoie. Din primele teste și din primele manevre pe care le-am putut face eu cu acest aparat, dispozitiv portabil de aer condiționat, asta este verdictul meu, că aparatura să stea afară și tubulatura în interior. Uite, 16 grade, dat pe maxim, e bine. Iar pe tubulatură, indiferent că tubulatura este pusă în partea rece sau în partea caldă, se va auzi un sunet. Am observat la toată lumea acest lucru, așa că vă spun și eu. Auziți? Este un sunet ca de ventilator cumva și este accentuat de aceste striații, cred că ale tubului, îl accentuează un pic. Asta așa, ca fapt divers. Acum la încheiere voiam să vă arăt pe site-ul lor oficial că prețul este de 390 de euro
Dar voiam să vă arăt și acel încălzitor pe gaz, încălzitorul de apă. E ca un fel de mini centrală pe gaz. Este atât de faină, deci asta chiar o să ne o dorim la un moment dat. Asta iară costă 350 de euro. O să intrați voi pe site, pe linkurile pe care vi le las și vă uitați peste produse. Acum, ca și o încheiere, da, nu este chiar plină vară, dar este o zi călduroasă, asta e cu siguranță. Și eu am lăsat mașina în cel mai prost scenariu, în sensul cu toate geamurile la soare. Pe parbriz ne bate soarele, în geamul lateral ne bate soarele, pe geamul din spate ne bate soarele. Dacă voi știți că mergeți să campați undeva și este atât de cald, evident că vă camuflați cumva și vă puneți în așa fel încât să nu aveți soarele din plin pe sticlă, în general, pentru că ăla radiază, sau vă puneți protecțiile în geam. În condițiile date, mă declar să spun mulțumit, nu m-a dat pe spate ceea ce s-a întâmplat în mașină, pentru că probabil nu avem nici condițiile optime, v-am spus, nu am baricadat geamurile, nu am închis nici în față, deci cumva am avut seră. Mașina este bine izolată din punct de vedere termic, unde e tablă, avem izolație, deci vara, de exemplu, și dacă mașina stă în plină soare și ne facem ventilație înăuntru, cât e afară, atât avem și înăuntru. Dacă sunt 35 de grade afară și las să circule aerul, 35 de grade avem și înăuntru. În momentul în care aveți o climă, dacă închideți totul foarte bine și vă găsiți o variantă în care să intre tubulatura pe undeva și să fie totul închis, cu siguranță va răci, pentru că v-am arătat, răcește. Deci undeva, ați văzut, 10, 13, 18 grade în funcție de cât de tare e dată ventilația, dar cu siguranță dacă afară sunt 35 de grade și înăuntru vă suflă aerul de 18 grade, 13 grade, ar trebui să răcească atâta timp cât este bine izolată, nu știu, dubița sau depinde unde vreți să folosiți. 15 kg, dimensiuni aproximativ, cred că 55 de centimetri pe 30 pe 27. Așa am văzut la ei în specificații. M-am spus, trebuie să țineți cont că aici scoate cam 45 de grade. Relativ compact pentru o climă portabilă. Trebuie să aveți o sursă de curent. Indicat ar fi să folosiți, poate v-am spus, la campinguri sau undeva unde aveți sursă nelimitată de curent. Dar vă descurcați foarte bine și cu un panou solar de 400 de W, care cu siguranță bagă 300 și ceva în condiții optime. Cam asta este despre acest produs. Eu mulțumesc celor de la Băuci RV că mi l-au trimis spre test și spre folosire. O să vedem în ce condiții îl putem noi folosi. Eu am fost Robert de la Dubițarii Motocicliști. Iasmina vă salută din spatele camerei. Nu uitați să verificați linkurile din descriere și toate bune! Să ne vedem pe drumuri sănătoși! Ciao!